Gata, hai. Dă-le tu. Bă, tu-te-ai în gură! M-a svipat, băi! Nu, că mă... Retardatule, bă! M-a svipat! Ce play-ul i-a tras pe planjiune? Au, du-te pe la el, pe la spate. Te cașă? Nu, mă, nu m-a Ia mai fă o dată, ia mai fă o dată. Ia. Ce retard. Dă-te puțin să văd. Ce? Ia filmează-mă. Ia, hai. Spune-mi uită, retardată. Nu mă, nu băgăm pe tot. Face freza. Deviți un prost. Și, ooo! Al cui ești, mă? Alu... Ambruș. Ambruș. Mă, știi cum îi facem pe Craiova mâine, mă? Yes. Cum? Coși, coți, Așa, mă. Dă-te să-ți arăt un atac. Ia. Mamă, ce atac o să dau. Uite așa o să dau. Extraordinar. Așa, pe diagonală. Adică Da, am întorc puțin. Înțeleg. Gata. Gata, se taie filmul. Nu mai. Cei mai au luat copiii.